Dacă v-ați plimbat anul trecut prin lume, mai ales în perioada verii, e posibil să fi fost întâmpinați la un moment dat ca turiști așa. Thousands in Spain, Italy, and Portugal are protesting tourism. Iar dacă ați avut ghinionul ăsta, sunt șanse bunicele să nu fi înțeles neapărat ce vi s-a întâmplat. Pentru că, să fim serioși, nu mergem în concediu ca să înțelegem problemele altora. Mergem ca să uităm de ale noastre. Și nu vreau să vă conving în acest video că ar trebui să vă pese mai mult de problemele lor, că-s mai mari decât ale voastre. Știu că par genul acela de persoană care urmează să trântească o mulțime de date despre emisii de gaze cu efect de seră, poluare și distrugerea ecosistemelor ca să vă convingă să călătoriți mai puțin. Numai că n-am să o fac. Pentru că nu cred că problema supraturismului poate fi rezolvată doar cu rușinică. Are și rușinea rolul ei transformațional, dar cred că funcționează mai bine dacă o simțim noi, nu dacă ne-o fac alții. În plus, cred că modul ăsta în care e mediatizată problema, ca un conflict între localnici și turiști, e înșelător și ne distrage atenția de la sistemele mai mari care beneficiază de pe urma problemelor noastre comune. Pentru că, de fapt, turiștii și localnicii au foarte multe lucruri în comun, inclusiv unele probleme cauzate de supraturism, cum ar fi supraaglomerația, care e doar o mică parte din poveste. Azi vă propun să încercăm să ascultăm un pic mai mult din poveste. În primul rând, un termen nou, care nici măcar nu a fost băgat încă în vreun dicționar, dar îl folosim în articole și știri de multă vreme pentru a traduce overtourism. Un termen care ar fi fost folosit pentru prima oară în 2001 de jurnalista Freya Peterson. Am început să-l folosim mai des însă după 2016, iar în 2018 a fost desemnat chiar cuvântul anului. Pe scurt, supraturismul e ce se întâmplă când numărul de vizitatori în anumite zone crește excesiv și duce la supraaglomerare, pe stradă, în magazine, în mijloace de transport în comun, dar și la o mulțime de alte efecte care schimbă permanent stilul de viață al rezidenților, accesul lor la tot felul de facilități și servicii, precum și starea lor generală de bine, dar și starea generală de bine a turiștilor, pentru că, de exemplu, nimeni nu vrea să se calce în picioare pe o plajă. Suferințele localnicilor sunt cauzate de regulă de o mulțime de legi proaste sau absența unor legi care să-i protejeze. Iar asta se întâmplă pentru că guvernelor le pasă mai mult ca Marriott, Hilton sau Airbnb să facă bani decât de efectele sociale ale modului în care fac ei bani. Așa ajung unii oameni să nu se mai simtă acasă la ei acasă, pe tot parcursul anului, nu doar în timpul vârfurilor de turism. Și nici turiștii nu se mai simt tocmai în vacanță când vin, ci mai degrabă ca oamenii ăia care sparg nunțile altora și se așteaptă să primească și o sticlă de șampanie și o felie de tort pentru asta. În schimb, primesc proteste. Iar ce s-a întâmplat anul trecut în Italia, Spania și Portugalia nu e tocmai nou și nemai auzit. Amsterdamul, de exemplu, are o lungă și creativă istorie de campanie antiturism. Apoi, evident, găsim oameni revoltați de turism și în afara Europei. Mexic, Montreal, Kyoto, Tokyo și până și zonele rurale din Japonia. Bali, insulele Galapagos, sunt atât de multe locuri în care turismul a dat peste cap viața oamenilor, încât avem de ani buni deja și liste cu locuri de evitat, care, dacă ar funcționa, cel mai probabil vor duce la alte dezechilibre. Prea puțini turiști în locuri care depind economic de turiști și prea mulți în locurile care apar pe lista cu undă verde. Iar asta pentru că problema supraturismului e mult prea complicată ca să poată fi rezolvată doar cu liste, indicații prețioase și articole care ne ceartă. Iar discuții mai nuanțate, care țin cont de complexitatea asta, se poartă de mult, cam de pe la mijlocul secolului 20. Unii spun că prima lucrare care abordează tema asta este A Theory of Tourism, un eseu scris de Hans Magnus Enzensberger în 1958. Numai că până și în lucrarea asta sunt citate surse critice la adresa turismului și mai vechi, inclusiv una din 1903. Bine, de multe ori criticile astea veneau și din motive elitiste. De exemplu, imediat după războaiele napoleoniene, mulți aristocrați s-au arătat oripilați de faptul că anumite destinații turistice au început să fie accesibile și celor din clasa muncitoare. Locuri care erau asociate cu înalta clasă, eleganța și exclusivitatea au devenit mai puțin atractive pentru un anumit segment din turism, pentru simplul motiv că au devenit accesibile și altora. Iar de reacții elitiste împotriva turismului de masă mai avem parte și azi. Poate că nu sunt formulate la modul ce caută săracii ăștia aici unde îmi permiteam doar eu să merg, dar nici nu sună foarte diferit.
dacă te miri de faptul că și alți oameni călătoresc atunci și acolo unde călătorești și tu, ilustrezi la fel de bine paradoxul despre care scrie Enzensberger. Paradoxul turistului care caută locuri unice, exotice și neatinse și nu le găsește pentru că le transformă în contrariul la ce caută prin însăși activitatea lui turistică. Un fel de nu-ți plac turiștii, dar și tu ești un turist. În videoul de azi ne interesează mai mult însă motivele non-elitiste de respingere a turismului în masă, pe care cred că ne-ar ajuta să le înțelegem mai bine un studiu de caz. În 1954, centrul istoric al Veneției avea peste 170.000 de rezidenți. Astăzi, numărul rezidenților a scăzut sub 50.000. În ultimii 70 de ani, Veneția a pierdut peste 70% din locuitorii ei, iar asta cel mai probabil nu doar din cauza turismului scăpat de sub control. Veneția a trecut prin tot felul de încercări. În 1966 s-a confruntat cu cea mai gravă inundație din istoria ei, o inundație care era cât pe ce să-i distrugă fundațiile. Dar lumea s-a mobilizat atunci. S-au strâns donații, s-a implicat și guvernul, iar la final s-au cheltuit peste 4 miliarde de dolari pe un sistem de protecție împotriva inundațiilor. După cum știm cu toții însă, suntem mult mai ușor de mobilizat în fața unor catastrofe imediate decât cu privire la probleme care au efect pe termen lung, cum ar fi criza climatică sau turismul. Probleme super interconectate oricum. Din acest motiv, probabil, oamenii care încă mai locuiesc în Veneția spun că nu inundațiile, ci turismul ucide orașul, pentru că nu a existat încă o mobilizare la fel de puternică împotriva exceselor lui. Prețul caselor și al chiriilor a crescut. Toate prețurile au crescut, de fapt, și multe magazine și spații care altădată deserveau comunitatea au fost înlocuite de magazine cu suveniruri. Iar pe măsură ce rezidenții au fost alungați din propriul oraș de turism, au început să se închidă și din școli și să mai dispară din serviciile publice esențiale. Veneția a devenit, practic, cum spun și activiștii, un hotel pentru cele peste 30 de milioane de oameni care o vizitează anual. Totul se învârte în jurul turismului, inclusiv planurile urbanistice care favorizează lanțurile hoteliere internaționale și destinațiile turistice, nu cele rezidențiale. Așa ajung hoteluri, palate care altădată erau în administrarea unor universități. Cu toate astea, unii venețieni încă se încăpățânează să-și salveze orașul. Există astăzi o mulțime de organizații ale venețienilor care luptă pentru dreptul de a fi ascultați de guvern și implicați în deciziile care țin de oraș. Grupo 25 Aprile pare o platformă care le adună pe toate și care încă mai organizează manifestații de tipul Veneția non è un albergo. Singura poză pe care am găsit-o e aceasta din 2018. Însă, după cum scrie și Elizabeth Becker, protestele astea au început încă din 2007. La început, se adunau cam 1000 de protestatari în piața San Marco și stăteau ca statuile cât timp băteau clopotele. Când se opreau clopotele, aplaudau și deschideau un banner uriaș pe care scria Veneția non è un albergo. În primăvara lui 2008, chiar au reușit cu un astfel de protest să împiedice să treacă o lege care urma să crească încă o dată numărul de proprietăți destinate turismului. Protestatarii erau furioși pentru că deja în acel moment orașul permisese creșterea acestor spații cu 450% din 2002, precum și dublarea numărului de nave de croazieră care intră în oraș. În anii care au urmat, protestele lor au devenit și mai creative. La un moment dat au pus în scenă chiar înmormântarea Veneției. Au pus un sicriu pictat în roz neon într-o gondolă pe care au lăsat-o să putească pe Marele Canal. Din păcate însă nu am găsit imagini sau videouri cu protestele astea faine de care am aflat din cartea asta în care Elizabeth Becker intervievează mai mulți activiști din Veneția. Poate și pentru că e vorba de o perioadă în care viața noastră era mai puțin acaparată de social media. Mă gândeam însă că o altă posibilă explicație pentru faptul că nu au fost preluate în social media aceste proteste e că sunt mai pașnice și mai puțin polarizante decât protestele în care turiștii sunt stropiți cu apă de localnici. Iar asta pentru că, după cum spune și Marco Malafante, unul dintre organizatorii protestelor din Veneția, revolta lor nu e împotriva turismului ca fenomen. Asta ar fi cel puțin ipocrit. Marco, de altfel, lucrează chiar în domeniul turismului. Protestele lor nu sunt îndreptate împotriva turiștilor, ci împotriva pierderii orașului și împotriva politicienilor care ignoră consecințele sociale ale faptului că totul e decis azi de lobby-ul din turism. De altfel, protestatarii vin de cele mai multe ori și cu propuneri pentru autorități, nu doar demonstrații și scenete. Demonstrațiile sunt doar modul în care le atrag atenția și pun presiune pe schimbări. De exemplu, își doresc ca legea care ar trebui să protejeze sticla de Murano împotriva copiilor produse în masă în China
să fie aplicată. O mulțime de oameni au rămas fără locuri de muncă din cauza acestor falsuri, dar și pentru că multe fabrici de sticlă de Murano s-au transformat în hoteluri, pentru că asta au prioritizat guvernele. Protestatarii mai cer și subvenții pentru locuințe sociale și legi care să protejeze spațiile publice și serviciile din sănătate, educație și salubrizare. Iar cel mai probabil, și în spatele protestelor antituriști pe care le vedem mediatizate intens, se află propuneri similare. Nu doar ură de turiști, cum am putea ajunge să credem dacă lumea ajunge la noi doar prin intermediul unor reels-uri și titluri șocante. Problema asupra turismului devine sau se reduce prin optica asta senzaționalistă la un conflict între localnici și turiști, ca să ne batem tot noi între noi, ăștia care avem lucruri în comun, în loc să ne luptăm cu niște sisteme prost gândite pentru noi, cât se poate de bine gândite pentru lanțurile hoteliere internaționale, platformele online de închiriere a locuințelor private sau pentru companiile aeriene. Oricum, nu știu câți turiști ajung să fie revoltați de aceste proteste îndreptate cică împotriva lor, pentru că până și cei care au fost stropiți cu pistoale cu apă astă vară, cred că au fost mai degrabă încântați decât supărați, după cum spune și Josh Johnson în acest stand-up pe care vi-l recomand. Nu ai cum să-i suspectezi de răutate sau violență pe niște oameni care vin la proteste cu pistoale cu apă și pe caniculă pe deasupra. They probably didn't even understand what was happening. I mean, they were probably over here like, oh, the Spanish are so hospitable. They saw how hot we were. And then some strangers we didn't even know were like, cooling us off. Problemele localnicilor sunt și problemele noastre. Măcar parțial se suprapun. Sau în funcție de unde locuim, pot deveni oricând și problemele noastre, dacă nu învățăm să ne protejăm orașele sau satele în care locuim. Unii ar spune că trebuie să fii idealist ca să crezi că mai poți transforma industria turismului în ceva sustenabil. Matteo Gabrieli, unul din activiștii din Veneția, intervievați de Elizabeth Becker, recunoaște de altfel că misiunea lui de a repopula Veneția cu venețieni e una idealistă. Ceva ce poate să sune naționalist sau turistofob, dar de fapt e un fel de leac pentru toate astea. Pentru că dacă idealismul lui funcționează și venețienii se simt din nou la ei acasă, sunt șanse mai mici ca ei să ajungă să urască străinii și turiștii, pentru că se pot bucura în sfârșit de o viață normală. Și ei chiar cred că turismul poate fi organizat mai bine, astfel încât și alte industrii și activități să aibă o șansă de a se dezvolta în oraș. Momentan, nu putem spune că au obținut ce și-au propus, dar Veneția a devenit, sub presiunile lor, un loc în care se experimentează tot felul de politici menite să combată supraturismul. Unele destul de criticate, în principal pentru că nu se dovedesc eficiente, cum ar fi taxarea turiștilor. Nu există, oricum, un set de soluții universal valabile la problema supraturismului. Fiecare loc care se confruntă cu problema asta trebuie să găsească combinația ideală de măsuri care să funcționeze acolo. Iar asta durează. Amsterdamul, după cum vă ziceam, a trecut și el prin tot felul de măsuri de combatere a acestui fenomen și și-au dat seama pe parcurs ce merge și ce nu, precum și ce ajută, dar nu e suficient. De exemplu, și-au dat seama că simpla dispersare a vizitatorilor în tot orașul și stimularea unor itinerarii mai puțin bătătorite nu e de ajuns, așa că au început să reglementeze activitățile turistice și nu doar prin taxarea turiștilor. Deși fac și asta, au cea mai mare taxă pentru turiști din Europa. Fac însă multe alte lucruri. Au desemnat un număr de zone în toate cartierele populare unde nu se mai permite crearea de noi hoteluri. În plus, rezidenții nu-și mai pot închiria casele sau apartamentele pentru scopuri turistice mai mult de 30 de zile pe an. Toți cei care oferă cazare în Amsterdam plătesc o taxă turistică de 7% către municipalitate. Ca să creeze mai multe spații pentru localnici, au redus semnificativ spațiul ocupat de mașini, au redus din parcări și au crescut numărul spațiilor în care vehiculele nu au acces. Au tot felul de campanii de descurajare a turismului responsabil și încurajarea turiștilor responsabili. Apoi, sunt foarte serioși cu colectarea datelor. Monitorizează constant chiriile, transportul, activitățile care pot fi afectate de turism și, probabil cel mai important, implică localnicii în luarea deciziilor. Încă din 2017 au creat un task force dedicat turismului, adică adună regulat antreprenori, oameni care lucrează în piețe, muzee, atracții turistice, din cât mai multe sectoare, ca să-și dea seama cum își doresc oamenii să trăiască și să se implice în viața orașului.
Iar când nici astea nu se dovedesc satisfăcătoare pentru localnici, aceștia dau în judecată Consiliul Local, pentru că își înțeleg puterea politică și o folosesc. Acum, poate că vi se par nesuferiți oamenii ăștia care se plâng de prea mult bine, că până la urmă ei o duc atât de bine și de pe urma turismului. Dar e perfect ok să nu vrei atât de mult bine economic și să prioritizezi și altceva decât banii făcuți de pe urma unui oraș frumos. Și nu e nevoie să înțelegem mai știu eu ce filozofie complicată a descreșterii. Avem vorba noastră pentru degrowth. Ce-i prea mult strică. Iar asta e valabil atât pentru locurile asaltate de turiști, cât și pentru turiștii care nu mai pot fi mulțumiți de nimic și care bifează an de an zeci de destinații de pe bucket list, fără să simtă că asta le-ar aduce vreo bucurie. Asta se întâmplă și pentru că fenomenul de travel porn din social media creează niște așteptări nerealiste. Vedem tot felul de poze cu destinații turistice idealizate, cu tot felul de filtre sau retușate cu AI și ajungem să credem că așa arată și în realitate. După care mergem în vacanță, ne frustrăm, revenim acasă și facem o postare de tipul expectation versus reality, ca să ne răcorim. Și apoi o luăm de la capăt, cu ce mai aveam salvat pe la favorites. Și înțeleg, e complicat să rezistăm. Pentru unii, mai complicat decât pentru alții. Eu, de exemplu, nu simt nevoia să călătoresc. Mă enervează să fac bagaje, mă obosesc călătoriile, iar dacă iau decizia de a călători, de cele mai multe ori mă interesează mai mult cu cine călătoresc decât unde. Poate și pentru că am călătorit mult în copilărie. Nu în străinătate, că nu aveam bani de așa ceva, dar mergeam de cel puțin 2 ori pe an undeva. La mare, la Sovata, pe Valea Prahovei. Părinții mei chiar prioritizau vacanțele noastre și preferau să nu meargă la nunți ca să pună bani deoparte pentru concedii. Nu am simțit niciodată că îmi lipsește partea asta de văzut și cutreierat lumea. Și ar fi absurd să judec pe cineva că își dorește asta doar pentru că eu nu-mi doresc. În plus, cred că e important să conștientizăm și că a călători e un privilegiu. Discuția asta despre cum să reziști tentației de a bifa zeci de destinații se aplică unui procent mic din populație, pentru că foarte mulți oameni nu își permit să facă asta de fapt. Potrivit datelor Eurostat, doar un sfert dintre români, de exemplu, merg în vacanță. În schimb, cei care merg par uneori să meargă și pentru ceilalți care nu-și permit. Cred însă că e posibil, indiferent de cât de atrași suntem de călătorit și cât de accesibile ne sunt călătoriile, să abordăm treaba asta cu un pic mai multă răbdare. Poate că în loc să vizităm toate cele 10 destinații din bucket list, alegem 3 și petrecem mai mult timp în ele. Poate alegem mai puține, cu și mai multă atenție și răbdare. Răbdarea începe să mi se pară din ce în ce mai mult o formă de putere într-o lume care ne-a convins că tot ce trebuie să facem e să fugim mereu de noi, căutând produse noi, experiențe noi. Și mi-am amintit de exercițiul pe care îl dă Jennifer Roberts, o profesoară de istorie artelor de la Harvard, tuturor studenților ei în primul an. Le cere să se ducă într-un muzeu la alegere și să se uite 3 ore la o singură operă de artă. Să o observe neîntrerupt 3 ore, fără telefoane, fără să-și verifice mail-urile, fără pauze de cafea la Starbucks, iar apoi, evident, să scrie ceva despre acea lucrare. Nu face asta ca să-i pedepsească, ci pentru că una dintre datoriile ei, spune ea, e aceea de a influența tempoul cu care lucrează tinerii. Arta are nevoie de o altă viteză decât cea cu care suntem obișnuiți azi, iar ea crede că e de datoria ei să-i ajute să încetinească ca să ajungă la acea viteză. Tot ea mai spune că tinerii au nevoie ca cineva să le dea permisiunea să petreacă atât de mult timp făcând așa ceva. Au nevoie ca cineva să le dea un set de reguli și constrângeri diferite de cele care ne guvernează viața acum. Și cred că e ceva ce putem extrapola de aici la problema supraturismului. Avem nevoie de altfel de reguli pentru turism, iar pentru asta trebuie să fim mai atenți la politic și mai activi politic, dar și de permisiunea, pe care doar noi ne-o putem da de data asta, de a face lucrurile diferit, în alt tempo. Preferabil unul care nu e dictat de postările de pe Instagram și TikTok. Iar asta pentru că lumea e frumoasă și merită văzută. Dar ca să fie cu adevărat văzută, ca și arta, are nevoie de un alt tempo. Voi în ce tempo călătoriți? Poate îmi scrieți în comentarii. Pe data viitoare!